Salut băieți și bun, asta e partea a doua a episodului trecut și da, suntem aici cu un prieten al meu, zici tu bă, salut măcar. Salut! Așa, sunt cu el în match pe Mobile Legends, da, e super șmecher jocul, îl găsiți pe Magazine Play, e gratis, să mai recomandați ce jocuri să joc, că eu am multe jocuri, pot să descarc și mai multe. Dar Fortnite nu. Deci să știți de acum. Pentru că n-am memorie, dar nu numai pentru asta, pentru că nu-mi place. Deci, da. E de caca. Bine că nu-ți încarcă telefonul. Bravo. Hai să dau un adaptor, nu vrei? Bă, ia și tu gherzanul ăsta de aici. Bă, dar ce adaptor ai? Nu? A, am înțeles. Mamă, ce șmecher e asta, bă. Bă, mi-e dor de el. Mamă. Nu vezi, bă? Ai, e destul de bunicel. Are ultimata, te prinde într-un fel de închisoare. Dar nu te băga, păi, bă. Nici alău. Vezi ce prost sunt? Bine, aici nu trebuia să mă bag așa ca prostul. Bă, dar cred că după episodul ăsta, sau după meciul ăsta, o să vorbesc cu fratele meu, să îmi dai ăla lui. Să văd dacă și răspunde. Tu ce vrei, mă, Alucard? Să te și bat acum. Ce de aici? Mamă, mă enervează, păcat că n-am... Pleacă de aici, pleacă! Bă, da, sunt program. Fugi! Pleacă de aici. A venit Laila. Help me, Ben. Hai că da, engleză. Vezi că ai puțin engleză, că la mari nebuni, bă. Nu mai da, că e al meu. Hai, vină și tu lângă mine să-ți dau viață. Pleacă de aici, fă. Bă, da, mi s-a pus că nu. Mamă, pleacă, bă, de aici. Bravo, dai. Așa, bă, vezi că te descurcă. Mamă, ce l-am omorât, bă. Sunt niște chestii care îl bagă într-o cușcă. Pe ăla care îl ataci. Hai, mă, du-te. Ha, oleu. Ia uite, sunt monstru pe jocul ăsta. Eu ți le fur sau ăștia alții? Mamă, ce a dat-o lui Laila. Stai să-mi fac viața repede înapoi. Eu am... Tu știi ce șmecheră e? Fac foarte multe combinații de... Mamă, uite-te la mine. Băi! Mi-ai furat kill-ul. Tu n-ai văzut ce de mii am dat? Mamă, mă omoară asta. No. Omoară. Pleacă. Mamă, pleacă de aici. Hai să plecăm. Nu te băga acolo, băi! Bă, dar tu fur toate kill-uri, nu mă joc cu tine. Hai, du-te în bază. Mă duc și eu. Serios, nu mai joc cu tine. Tot fratele meu știa să joace cu ăsta. Ești mecher, a? Dar nu l-ai permanent, stai tu liniștit.
Îl cumperi. Câți bani ai? Câți bani ai? Hai, nu mai juca că... Lasă-ți telefonul l-am încărcat. Mă, că ți se duce, ți se închide, Lucas. Vezi că după aia primești bani. Păi terminăm episodul aici, așa mai scurt. Și ne băgăm pe MTA, vrei? Mamă, bă, ce facem aici? Nu pot. Bă, bine că-l bagi acum, trebuia să zici ca să fac combo. M-am mai văzut? Fugi. Păi o bat și pe asta, dar nu mai am viață. Bă, dă-i pe ăla, nu te dumbază, nu te dumbază. Dă-i în ăsta, că-ți dă viață. Bă, eu am fost dat afară din poliție după MTA. Da, dar sunt suporter. Sunt helper. Hai pe el. Tu stai mai spate. 2, tu ai văzut ce fac eu? N-ai ce să-mi faci tu mie. Pe cine? Hai că te joci. Nu mai era să dau un asta. Hai să atacăm asta. Ne descurcăm. Nu merge pe el. Nu merge să dau ultima ta, nu merge. Bă, nu mai am viață. Hai că... Păi degeaba sunt la distanță. Totul l-am omorât. Nu te bă, da aici că... Mamă, uite ce rapid merg. Vine ia Lucard. Bă, tu ce rapid sunt? Hai încoace. Nu pot. Mă bat aici. Bă, dar nu prea dă damage ultimata. Salut! Pleacă, bă, dai! Că cam așa pe el. Mamă, da, vorbesc cu rău, bă, să-mi trag palme. Bă, îmi bag ultimata acum să mi-am upgradat-o. Eu acum l-am de 2 ori. Bă, am făcut mai puține kill-uri, dar parcă mi se pare meciul ăsta mult mai echilibrat. Meciul ăla, nu știu, dar ăla juca așa de bine cu Dairat. Bine, și eu joc foarte bine cu el. Dacă l-aș avea. Ca vorba aia, mă. Eu știu unde vreau să dau, dar nu știu unde se duce. Bravo! Hai că mă duc cu el. Mamă! Mi-a dat. Nu ți l-am furat. Am dat cel mai mult de meci. Mamă, uite, tu știi ce rapid sunt? Vino coace la mine. E unul aici. Mă bag cu el. Vezi că vine unul. Bă, dar ce rapid e. Te-a omorât? Mamă, nu mai am atacuri. Hai că m-a prins tu, fraiere, eu. Ești un fraier, bă. Ți-a murit telefonul? Oh, mă ajută ăsta. Eu am mai multă. Mamă, i-am bătut pe toți. Am 15. Mamă. Mi-au damage. Mamă. Tu știi ce loc sunt? Am mai de viață aici? Hai că mă duc în bază. Nu mai am viață deloc.
Mamă, bă, ăștia nu joc bine deloc, bă, ăștia. La mine joacă botul sau? Da, e bine, joacă botul la tine. Bă, cred că-ți dă bani, am impresia. Bă, nu ajungi tu la mine, mă, la bază, că te și bat. Mamă, ce mi-ai făcut, băiatul meu. Ia, mă, ia tu de aici. Oh, cum? Mamă, ce noroc a avut. A avut noroc că ăsta, Zilong, dă foarte mult damage când are level mare. Și are level 11 el. Stai să văd ce level am eu. Eu de-abia dacă am 9. Nu știu unde o fi făcut el atâta. Bă, ne atacă ăștia pe aici. Hai că nu. Hai, mă! Hai, Alucard! Gata, hai că ți-am făcut aici. Mamă, mă enervează. Da? Bravo, așa. Hai să omorâm pe ăstea. Hai, Zilong, du-te pe el, Mamă, le-am dat la toți. Ce suntem așa? Bă, ăsta e rus. Gata, bă, nu mai țin mâna. Uite. Ai, că da. Gata. Ți se încarcă, bă. Mă duc să-l ajut pe ăla. La omorâm, bă. S-a băgat urmă? Da. Cred că au atacat ăștia la urmă. Dar nu sunt. Uite și tu ce repede. Hai să văd dacă am șanse pe el. Bă, a făcut botul tău un kill. Nu pot să dau nici ultimata. Mă omoară, mă. Nu neapărat, dar aveam nevoie de cineva care dă mult damage. Că eu îi țineam într-un fel scurt. Eu am scurt, vezi? Unde ești, mă, Zilong? Unde ești, mă? Uite-te ce-mi face. N-am ce să-i fac. Mă omor. Ăla mi-a dat damage, ai văzut unde a dat ultimata și mi-a dat damage. N-am cu cine, bă, n-am cu cine. Bă, până la cât să țin episodul ăsta? Îl țin până la 15? Da, să să termine aici și după aia. Ah, ok. După aia ce faci? Nu jucăm mai multe? Ok. Să fac rapoarte. Te văd și pe tine comenzi. Ne-au atacat ăștia lor? Șmecher că când te uiți pe mapă și te uiți să vezi dacă e atacat mapa. Nu, lordul, mă refer. N-am cum să-l dau pe fraierul ăsta mărât. Cacti. Te aștept, băi, Niger. Treaba e că dacă aveam și o altă de-asta, abilitate de-asta, în loc de a doua, mamă. Uite. Uite, bă, n-are cum. Haide, bă, duceți-vă la ei în bază. Dați-le damage, Bă. Cum? Vezi și tu? Eu am speed mai repede ca el. Și el încă fuge. Mamă, n-am cum. N-am cum. Bă, sincer, uite-te și tu. Că dacă n-ar fi acolo Zilong, i-aș omorâ pe aia doi. Pe Layla și pe... Da. Mamă, am upgradat ultimata la maxim. Nu, că mamă, bă, aoleu. Mamă. Mă enervează. Stai, nu, retreat. Pierdem. Bă, și meciul ăsta, mă. Da, am avut puțin lag aici, da. Caca. N-am cu cine să joc, frate. Bă, ăștia ori sunt proști, ori sunt împiți.
Da, băieți. Nimic. Bine, băieți, hai, salut.